Salutare toți, sunt Sebi și bine v-am regăsit la 4-lea episod de Survival Games. Oh, și are skin-ul meu. Wow. Bun, să intre toți playerii. Hai, umpleți-vă, nu mai ieșiți. Hai că... Hop, am prea mare viteză, nu? Oh my god. Nu pot să sar pe aia. Oh my god, reușeam. Puteam să reușesc. Am reușit. Na, mă, vă mai luați voi de mine. Hai te băi ăștia doi și mă săriți pe lângă. Ce-i? Mă joc. Mapa asta e cea mai... mapa mea preferată. Hai să fugim repede până acest ăsta, să nu-l prindă nimeni. Ok, armă și mâncare. E mai bine decât să te duci la city spawn. Pentru că sunt mai multe riscuri să dai de un hacker. Să dai în tine cu chilaură. Hai. Un chest. Bun. Perfect. Acum avem armura aproape full. Ok, nimeni nu a fost pe aici, se pare. Ba da, au fost. Se vede după cum sunt luate chesturile. Să mergem pe tipul ăsta. Sper că nu o să mă vadă. Ok, se pare că m-a văzut. Ia-o pe asta. Nu șterg cowboy. Hai mă, vino! Ce fricos! Nu cred! Nu pot să cred! Deci după ce că eu sunt mai slab ca el fuge de mine. Eu ar trebui să fug de el. Păi, eu sunt mai slab ca el. N-am ce să-i fac. Ok. Bun, avem chestplate de iron. Perfect. Asta ne trebuia nouă. Chestplate de iron și cu buți. Dacă mai găsesc pantaloni și botoși, pantaloni și cască și eu. Pantaloni și cască mai trebuie. De iron și full iron. Ok, hai să mergem. Sper că nu l-a luat nimeni. Ai, l-a luat cineva. Hop, să nu picăm. Ca să nu pic. Doar eu joc. Și bănuiesc că cineva l-a luat și pe ăsta. Păi de ce să lase? Hai să vedem dacă a luat cineva pe aici. Pentru că ăștia se pare că a luat tot. Absolut tot. Măcar mi-au lăsat mie mâncare. Frumos în partea lor. Oh man, oh my god. Ok, un arc. Bun. Stau! Stai mă, că nu ți-am făcut nimic, Muciu. Ok, încă câteva săgeți. Ok. Dar trebuie să ne ascundem undeva. Să nu ne vadă nimeni. Cum așa ar trebui. Aici să mă duc pe domnul ăsta aici. Hop.
Oh, se pare că știm. Lucky Islands. Wow, ăsta are fix ce-mi trebuie mie. Mersi. Oh, what the fuck, mersi, boss. Unde ești? Lucky Pass. Hai mă că te omor felul ăsta. Ok, fugi. Fugi. Fugi al dracu, fugi. Al dracu să fii. Ia vino încoa. Vino, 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 vino. Ok, mulțumesc. Hai mă, vii și tu. Op, ăsta ne bate. Adică mă bate doar pe mine. Dacă ați putea și voi să jucați alături de mine. What the? Nu. Așa, mulțumesc. Ce spunem tot aici până nu ne vede tipul ăla. Oh my god. S-a umplut deja? Shell chest. Ok, s-a umplut, da. Ok, să luăm tot repede de aici și să plecăm. Să tulim. Eu trebuia doar să aștept refilul. Ok, să vedem dacă ne putem face sabie de diamant. Se pare că nu. Și am intrat și în deathmatch. Macaronă, ce faci aici? Oh, god! Ce varză e asta? Ăsta are numai arc, se presupune, a? Sau cum? Dar cum de nu are? N-are armură pe el. Și dădui nu știu câte. Dar care dai, mă? Nu! Opa, am plecat. Tipule, cum mă mai prins tu pe mine? Dar fai mersi. Dar de ce-mi dă așa de mult damage? Tipul ăsta mă bate. Nu pot să cred. Nu pot să cred. Hai mă. Ok. Oh my god. Așa. Stai puțin că vreau să fac ceva. Bun, și cam atât cu acest episod. De-am fost vă abonați, lăsați un like și până data viitoare revin cu un nou episod de Skywars. Pa, pa! Hai.